Bună dimineața! O nouă zi, o nouă provocare. Haideți să facem gimnastică. Am terminat exercițiile și astăzi postăm mesaje de la dumneavoastră. Vă mulțumesc mult de tot pentru mesaje. Am primit mesaje de încurajare. Mulțumesc și pentru mesajele care le-ați spus cu întrebări. M-au bucurat tare mult. Și vreau să vă mai spun că într-adevăr postul intermitent e foarte bun. Am să vă mai arăt un exercițiu pe care eu îl fac, dar nu l-am filmat. După ce postăm mesajele de la dumneavoastră, postez exercițiu. E un exercițiu în care mă folosesc de un scaun. Mă ajută foarte mult. Sunt foarte obosită pentru că, ghiciți, din nou am uitat să apăs pe înregistrare. Asta e, greșeala se plătește. Mulțumesc mult de tot tuturor, și celor care îmi lăsați mesaje și celor care îmi urmăriți videoclipurile. Și mă bucur tare mult că sunteți în număr foarte mare. Am și emoții când mă gândesc. E foarte greu să filmezi și la celălalt capăt nu știu ce reacție are fiecare. Am vrut să vă arăt. Prima mișcare a fost cea cu scaunul cu pătieră. Ne ridicăm. Putem ridica și mâinile de câte ori putem. După care am schimbat scaunul și m-am folosit de acest scaun care nu are pătiere și ne ridicăm. Putem repeta de 10 ori. Astea au fost primele exerciții la început. Vreau să vă mai explic că ne putem folosi de un perete, de peretele casei sau de un copac. Eu vă arăt aici că se vede. Așezăm brațele
pinse și ridicăm piciorul cât mai mult. De 10 ori. Sau, la fiecare cursă, putem face exercițiile pentru interiorul piciorului. La fiecare cursă. De 10 ori, de 5 ori, de câte ori putem. Sper să vă fie de folos. Să aveți o zi frumoasă. Începem să facem pași. Haideți cu mine să facem pași. Ora 12, 2 fierte, o roșie, un castravete, o felie de brânză și 3 felii foarte subțiri de salam. După care am băut o cafeluță. La ora 14 am servit orez cu lapte cu puțin zahăr. Și la ora 18 mămăliguță cu brânză, cu smântână și cu brânză de burduf. Și astăzi am făcut 12.000 de pași și cântarul ne arată în ziua 120 88 de kilograme. Nu era post intermitent ce am făcut eu, nu trebuia să mănânc orez cu lapte, dar mi-a fost poftă. Am slăbit 16 kg 800